A murit un motor, gata? Cred că am făcut pană, băi, azi e o zi de țumba. Ceva a murit, nu știu unde a murit. Asta e bateria.
să-mi fac pula în cursul vieții. Bă, bă. Încă 2 metri. Opa, opa. Haide. De volți. Moare la 41 jumate. Cred că a murit, n-a murit. A murit un motor, gata.
Sau am făcut pană, stați. Cred că am făcut pană, băi, azi e o zi de să-mi bag în ea. Azi e ziua zilelor. Cred că am făcut pană, mă, măcar. Stai, să pot. Ceva a murit, nu știu unde a murit. Asta e bateria. Da, nu știu ce s-a întâmplat. Am făcut pus bateria asta pentru probă aici. Stă foarte bine alternat așa, nu s-a lovit niciunde. Partea bună e că merge pe 48 de volți. Partea proastă e că iar mi-au sărit pinioanele de pe spate. Și se pare că nu e bine ce am făcut acolo, trebuie să inventez altceva să le prind acolo. În rest, toate bune, merge bine pe 48 de volți. Cât a mers. Mă gândesc să mai controlerele să le mai măresc, că sunt pe 18 amperi fiecare, ceea ce e cam puțin.